Salutare, dragi prieteni, din nou în studiourile Molimbot. Lucrurile evoluează interesant pe frontul de est, dar astăzi nu este subiectul principal, războiul din Ucraina. O să vă dau informații despre acest război, dragi prieteni. Timișoara a avut inspirația, viziunea, în 1990, să propună o lege a lustrației. Dacă românii ar fi avut înțelepciunea să aleagă această cale, să nu voteze caghebistul Ion Iliescu, deși nici nu știm cât o fi furat ăla, acolo la alegeri și ce au făcut atunci. Dacă au furat ei mult mai târziu alegerile și Liviu Dragnea a fost condamnat penal, numai o secundă, îmi dau seama că ceva m-am grăbit, că trebuie să ajung la Răzvan Conețeanu la emisiune și am uitat ceva important. O secundă, dragi prieteni. Da, îmi cer mii de scuze, dragi prieteni, cu background-ul mă grăbisem și sunt puțin pe fugă. De câte ori sunt, pentru mine este un stres mare când sunt chemat de la ora 8 la emisiune la Grigore Cartinianu, acum cheamă Răzvan Corneteanu, pentru că trebuie să plec de pe la 7 fără ceva, trebuie să fac mult mai repede și este în afara bioritmului și programului pe care mi l-am făcut. Îmi cer mii de scuze, să revin, dragi prieteni. Dacă România ar fi avut inspirația să aplice viziunea Timișoarei, nu știm cât s-a furat la acele alegeri, opinia mea este că s-a furat foarte mult. N-am fi avut foarte, foarte multe dintre subiectele negative cu care ne-am confruntat în ultimii 32 de ani. Poate că am fi votat mult mai bine și n-ar fi ajuns nici Adrian Năstase prim-ministru, n-ar fi ajuns Ion Iliescu a treia oară președinte, poate că n-am fi avut nici Petrov, poate că n-am fi avut nici semnele de întrebare imense legate de deciziile pe care le ia Klaus Iohannis. Sunt două subiecte principale astăzi, pe lângă conflictul în Ucraina. Unul dintre ele este nebunia care se întâmplă la PNL. La mai puțin de, nici nu știu cât au trecut, 6 luni de zile de când au făcut un congres în care l-au dat jos pe Orban și au pus echipa câștigătoare, da, pe Câțu. Câțu care a spus la congres, dacă mă votați pe mine, PSD-ul nu va veni niciodată la putere. După ce Iohannis l-a pus pe Câțu să zică aceste lucruri și l-a trântit pe Orban, nu-i plâng de milă lui Orban, a avut și el problemele lui, da? După aceea, dragi prieteni, ce credeți? Acum, din nou, îl dau jos pe Câțu. Este o nebunie, toate analizele pe care le-ați dus pe această temă și toate informațiile arată că ar fi dorința lui Klaus Iohannis. Klaus Iohannis conduce Partidul Național Liberal, am și eu această convingere. Pare că domnul Klaus Iohannis vrea să distrugă total, să lase cală liberă, cale deschisă în 2024 vreunei majorități PSD Aur și să distrugă total orice urmă de variantă politică. Sigur, apar și partide noi, o să vedem ce va fi până atunci, dar nu pot să nu punctez și să nu comentez situația din Partidul Național Liberal. Vor să-l dea jos pe Câțu. Planul este, zic mai multe surse care ar avea informații apropiate de Partidul Național Liberal, că vor să intre în alegeri cu domnul plagiator Ciucă, candidat din partea Partidului Național Liberal la președinție în 2024. Vă dați seama ce fac ei acolo. Deci riscă să aibă, oamenii ăștia pare că vor să creeze cu toții un 2000 redivivus. Când l-au băgat pe Vadim în turul 2 și au avut niște candidați foarte slabi în rest pe dreapta, a intrat Vadim în turul 2 și a câștigat Ion Iliescu al treilea mandat. Și ce este foarte interesant este că o implicare foarte mare o are personajul despre care am discutat ieri, tovarășul Vasile Dâncu. Pentru că filialele din care vine această propunere sunt filialele Iași, mainly pe lângă altele, și filiala de la Cluj. Dâncu fiind un mare șmecher și un mare combinator pe la Cluj, pe acolo cu Boc, cu fel și fel de șmecherii. Udrea face și ea investiții imobiliare pe la Cluj. Deci este foarte interesant. Și este o mișcare ce confirmă încă o dată ceea ce eu am tot spus în legătură cu acest Goebbels al PSD-ului, în legătură cu acest sinistru personaj, Vasile Dâncu. Dar până atunci vreau să vă spun, dragi prieteni, Putin încearcă să convingă pe toți cei care au contracte de gaze cu Rusia să plătească în ruble. Mai interesantă este această știre, nu este o păcăleală, deși e 1 aprilie. Dezastrul anul de Kiev le trage în masă trupe lăsate în încercuire. Actual 24, armata rusă a început să piardă poziții rapid în zona de nord a Kievului, pe fondul avansului foarte rapid al armatelor ucrainene și al unei retrageri haotice a trupelor Moscovei. Operațiune care a lăsat doar o parte a armatei în încercuire. Încă o dată, dragi prieteni, și în lumina informațiilor pe care am să vi le prezint astăzi, pentru că al doilea caz este adevărat un subiect. Ieri a scris numai G4 Media, nu prea l-am văzut prin altă parte și a cam dispărut subiectul. Azi am încercat să accesez articolul și mi-a dat la un moment dat eroare, bad gateway. Nu știu cât e,
500 și eroarea respectivă, văd că merge, o fi vreun atac pe URL-ul ăsta, pe adresa asta URL. Ăsta este marele subiect cu Black Cube, dragi prieteni, și o să vă spun ce au ratat cei de la G4 Media în analiza lor, da? Dar până atunci mă gândesc din prisma acestor subiecte, ce noroc avem noi românii, oameni buni, că rezistă aia în Ucraina. Vă dați seama, cine știe ce plan infect era dacă ea nu rezista în Ucraina? Și fără un plan infect pentru România, deși mă îndoiesc că este așa, având în vedere gruparea rusofilă AUR, vă dați seama la câți rusofili și putiniști avem prin instituțiile statului, da? În frunte cu securistul șef Pahonțu de la SPP, cu oia de la Departamentul de Înzestrare Armate. Vă dați seama dacă Putin lua Ucraina în 3 zile și ataca, nu știu, Polonia, țările Baltice, Republica Moldova, ce avea el de gând să facă? Vă dați seama că era pecetluit viitorul nostru? Vă dați seama că rezistența eroică a poporului ucrainean și reacția strâns unită a țărilor NATO sub coordonarea Statelor Unite și, bineînțeles, sub atitudinea la fel de decisivă a președinției Comisiei Europene și Parlamentului European. By the way, președinta Parlamentului European, Roberta Metsola, merge la Kiev sau a fost la Kiev astăzi. Am văzut pe Instagramul domniei sale postarea, urmăresc Instagramul domniei sale. Dacă n-ar fi fost aceste forțe externe, oameni buni, vă dați seama că eram mâncați. Vă dați seama că eram mâncați. Klaus Iohannis, pe care noi l-am votat, oameni buni, să facă anticorupție și să ne țină departe de ruși. Fix anticorupție n-a făcut pe Chiove și a făcut-o praf și pare că tolerează un parcurs foarte pro-putinist al României. Foarte interesante aceste aspecte. Deci ce se întâmplă la PNL? Între timp sunt 30 de organizații PNL, cel în înlocuirea lui Câțu de la conducerea partidului cu Nicolae Ciucă. Vârf de lance, Rareș Bogdan, care s-a dovedit a fi, spunem noi în Banat, cuvântul care îl descrie pe Rareș Bogdan este cutră. S-a dovedit a fi o cutră, oameni buni, incredibilă. Mi-e și silă când îl văd, mi-e și silă când mă întreabă oamenii despre el. Da? Rareș Bogdan, care era așa cu Ludovic Orban, pac, i-a dat în cap lui Orban, Câțu, echipa câștigătoare. Acum, pac, îi dă în cap lui Câțu, Ciucă, echipa câștigătoare. Este incredibil, oameni buni, ce manevre face toarășul Klaus Iohannis. Mână în mână cu Dâncu. Dâncu este eminența cenușie, este capul răutăților, să strigi, dragi prieteni. Dâncu este strategul politic cu care, nu știu din ce motiv, domnul Klaus Iohannis vrea să facă praf și pulbere pentru 2024, când sunt 4 ture de alegeri. Da? 30 de organizații cer înlocuirea lui Câțu de la conducerea partidului cu Nicolae Ciucă. Nu-i plâng de milă lui Câțu, l-am criticat pe Câțu, găsiți materiale pe canalul meu de YouTube. Dar nici Ciucă nu-i mai breaz. Păi cu Ciucă vor să meargă ei, cu plagiatorul ăsta care abia se exprimă, vor să meargă ei în alegeri prezidențiale. Păi ce vor să facă, oameni buni? Ce vor să facă? Să ne trezim cu o finală, nu știu, Joană, PSD-istul Joană, că umblă zborul care vrea să candideze versus George Simion, să ne trezim cu o nebunie ca în 2000, să ne trezim cu o majoritate rusofilă? Păi bine, poate avem noroc și scapă ăștia de Putin pe fondul războiului din Ucraina și ne salvează tot timpul alții. Tot timpul conjunctura internațională. Pentru că cei care au decizii la noi și au funcții de răspundere, parcă sunt nebuni, oameni buni. Parcă sunt nebuni, parcă este un blestem să fim conduși de cei mai ticăloși, cei mai hoți și cei mai nătângi dintre nătângi. Am vorbit despre interviul pe care l-a dat Armand Goșu la Spot Media și care explica cum este România tot timpul cea mai nătângă, prostul clasei, se zicea când eram eu elev, la capitolul relație cu Rusia și poziționarea față de Occident. Da? Europa Liberă punctează că în numele lui Iohannis Câțu refuză să demisioneze, prin vicepreședinții vor congres extraordinar. Și acum să trecem, dragi prieteni, la subiectul principal de discuție, pentru că telefonul meu este plin, am numai 34 de minute, deja am consumat 10 minute și este foarte, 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 foarte important. Totul despre afacerea Black Cube, procurorii DICOD nu au identificat finanțatorii operațiunii anti-Chioveși, deși au bătut palma cu șefii Black Cube pentru pedepse blânde cu suspendare. Ce au declarat Helvic și Coldea la DICOD? Tribunalul București a permis G4 Media în premieră să studieze cele 24 de volume ale dosarului Black Cube, după ce pe 17 martie 2022 instanța a confirmat acordul de recunoaștere a vinovăției încheiat de procurorii DICOD cu șefii Agenției Internaționale de Business Intelligence. Este cel mai grav scandal din istoria modernă a României de spionaj. Black Cube, foarte pe scurt pentru cei care ați venit de curând pe canalul meu, găsiți un playlist pe această temă în care am dezvoltat subiectul, are mare legătură cu
personaje pe care eu le urmăresc, de tip Sebastian Ghiță, de tip infractorul fugar Alexandru Adamescu, băiatul lui Dan Adamescu, de tip infractorul Dan Andronic, de tip catârul cartelului Mafia Media Sabin Borcan. Sunt subiecte pe care le-am urmărit și care sunt foarte importante. Acest dosar a fost mușamalizat, dragi prieteni, fiind trimis în judecată și probabil va fi condamnat numai infractorul Daniel Dragomir, cel care mai este condamnat în alte dosare de corupție, a înființat și un partid Roexit pentru Sebastian Ghiță, care a fugit de la Belgrad și este protejat de guvernul pro-rus de la Belgrad, dar în spatele lui Dragomir s-au aflat alte interese. Interese pe care eu le identific în zona de influență a Serviciului de Informații Externe și o să vă explic de ce. Acest articol ratează niște legături foarte interesante, dragi prieteni, și foarte importante. Nu s-a mers cu ancheta mai departe. Măgăria s-a făcut în perioada în care Alina Bica a fost pusă de Klaus Iohannis în ciuda faptului că a avut aviz negativ de la Consiliul Superior al Magistraturii, a fost pusă șefă la DICOT. Cătălin Predoia a fost ministrul justiției, cum este și acum, și a pecetluit pentru mafioți povestea cu secția specială, a creat secții speciale pe la toate curțile de apel din țară. Și Bica a făcut această porcărie, împreună cu porcăria din dosarul 10 august. Sigur, în dosarul 10 august lumea s-a scandalizat pentru că au fost 250.000 de oameni bătuți. Iohannis a fost nevoit să ia atitudine, dosarul s-a reîntors la parchetul militar. Dar în dosarul Black Cube, despre care foarte puțini oameni știu, dragi prieteni, despre care presa nu vorbește, dar care este de un milion de ori mai grav, da? Este cel mai grav caz, oameni buni. Pentru că aici s-a contractat o companie de spionaj, cea mai puternică, cea mai tare companie de spionaj privată din lume, fondată de doi foști șefi. Unul al Mossad, serviciu secret israelian, și unul al Shinbet, cred că se cheamă, serviciu secret al armatei, contra informațiile militare. Au înființat această companie de spionaj. Această companie de spionaj, așa cum eu am spus de atunci, de când a izbucnit scandalul Black Cube, că mai am și eu sursele mele, nu acționa în România fără acordul cel puțin a unui serviciu secret. Din dosarul consultat de către G4 Media, rezultă că Daniel Dragomir ar fi mințit pe cei de la Black Cube că ar avea acordul lui Helvig de la SRI și a lui Klaus Iohannis ca să o spioneze pe Chiove și să găsească lucruri compromițătoare despre ea. Este o ipoteză puțin plauzibilă și o să vă explic de ce. Întâi haideți să vă dau informațiile din dosar. Foarte important. DICOD nu a identificat finanțatorii operațiunii Tornado de obținerea unor informații compromițătoare despre Laura Codruța Chioveși. E vorba de presupușii clienți din spatele principalului subiect, fostul ofițer Daniel Dragomir. Nu au identificat pentru că n-au vrut să identifice, pentru că așa a fost ordinul. Dacă doreau, puteau să identifice, oameni buni. Inițial, deci au fost puși la bătaie foarte mulți bani pentru discreditarea fostei șefe DNA. 200-300.000 de lire sterline, plus 750.000 de lire sterline reprezentând comisionul de succes. Deci vă dați seama, peste un milion de lire sterline, oameni buni, s-au pus la bătaie. Păi nu avea cum Daniel Dragomir să dispună de banii ăștia. E, putea să dispună. O grupare formată din inculpatul fugar Dan Adamescu, infractorul Dan Andronic, inculpatul fugar Sebastian Ghiță și alții despre care nu știm. De exemplu, ar putea fi Puiu Popoviciu. Dan Adamescu și Puiu Popoviciu sunt fugiți la Londra. La Londra, Dan Adamescu a încercat să contracteze și a avut un contract chiar cu firma Black Cube pentru a face niște campanii pentru el, pe vremea când avea încă procesele pe rol. Foarte interesant acest aspect. Cu toate acestea, procurorii au făcut deal-ul cu șefii Black Cube. Părerea mea e că șefii Black Cube le-au spus, procurorii de cot au pus Batista pe țambal și o să vă explic de ce. Și ce a scăpat acestui articol din G4 Media, vă recomand, o să vă dau câteva elemente centrale ca să pot apoi să vin pe ceea ce pot să vă spun în plus. Eu urmărind subiectul cu foarte mare atenție și îngrijorare. Da? DICOT a clasat din lipsă de probe încă din iulie 2020 pista de anchetă privind finanțarea operațiunii de către oamenii de afaceri Benjamin Steinmetz, Dan Adamescu și Elan Schwarzenberg. E, ăștia ar fi avut potențial să finanțeze așa ceva. Abia acum am putut vedea oficial că e vorba de acești oameni de afaceri. Până acum în spațiu public au fost doar informații din surse off-record, iar presa a avut la dispoziție varianta neanonimizată a rechistorului. Potrivit datelor din dosar, această pistă de anchetă a fost susținută de fostul
deputat PSD Sebastian Ghiță și de jurnalistul Dan Andronic prin intermediul unor denunțuri pe care le-au făcut la DICOT în 2016. Ce este foarte interesant, oameni buni, ce probabil n-au spus în denunțurile lor, și de asta vă spun că eu cred că ăștia sunt băgați, opinia mea este că probabil s-au speriat și există niște prevederi legale care spun că dacă faci denunțuri într-un anumit caz, beneficiezi de clemență, plus că avocații tăi pot avea acces la acel dosar dacă ești denunțător. De ce vă spun că eu nu cred că Sebastian Ghiță și Dan Andronic sunt străini de operațiunea Black Cube? Pentru că în timpul în care se desfășura operațiunea Black Cube, în 2016, Sabin Borcan, catârul cartelului Mafia Media, mergea la Londra, făcea simpozioane pentru Dan Adamescu, simpozioane la care se discuta inclusiv, se discutau informațiile pe care le primise Dan Adamescu din contractul anterior cu Black Cube, și Sabin Borcan se întâlnea cu infractorul Dan Andronic în parcul Herăstrău, noaptea, și aducea de la Dan Adamescu informații, punctaje, denigrări împotriva Laurei Codruța Chioveși, pe care îi le dădea lui Andronic, și Andronic, ca să le bage în ziarul evenimentul zilei, și Andronic să le dea mai departe lui Sebastian Ghiță, cu care avea și are un parteneriat media penal. Acest parteneriat media penal eu l-am demonstrat în justiție, am vorbit despre el, Dan Andronic m-a dat în judecată, am depus probele pe ce m-am bazat, justiția a decis că am spus adevărul și că am dreptate și a respins acțiunea lui Andronic. În perioada respectivă, rețineți, Dan Andronic și Sebastian Ghiță erau într-un mega parteneriat media penal și loveau puternic în Laura Codruța Chioveși. În august 2016 mi-am dat demisia de la evenimentul zilei, tocmai pentru că ei loveau puternic în Chioveși și eu nu voiam să am de-a face cu așa ceva. I-am spus, bă, eu nu mă transform în ceea ce este gâdea pentru Voiculescu, eu nu mă transform în așa ceva. Eu fiind redactor șef online și am plecat. Sabin Borcan m-a chemat la România Liberă, promițându-mi că voi avea libertate editorială totală. Fiind cu el la România Liberă, îl vedeam cum vorbește cu Andronic pe telefon și că au întâlniri. Și spunea, domne, vreau să ne întâlnim, nu știu ce. Și apărea în evenimentul zilei marfă de la Dan Adamescu. Deci erau îmbârligați în acea perioadă, oameni buni. Erau îmbârligați. Ei, asta este o pistă pe care nu o veți găsi discutat aici. Și mă surprinde. Pentru că Dan Tapalagă, în acea perioadă, a scris un articol în care a bătut apropo lui Borcan că are legătură cu Black Cube. Și că face chestia asta pentru Dan Adamescu. Mă mir cum de Dan Tapalagă, în contextul acestor informații din dosar, nu a readus acel aspect în discuție. Este foarte interesant, dragi prieteni. Deci rețineți primul aspect. Contract în lire sterline. A existat un contract anterior între Dan Adamescu, tatălui Alexander Adamescu, și apoi ulterior Alexander Adamescu cu Black Cube, pentru o strategie de marketing online și manipulare în presă și pe rețele sociale pentru ăsta. Puiu Popoviciu, foarte potent financiar, condamnat în dosarul Ferma Băneasa împreună cu Beni Steinmetz, fugit la Londra. Beni Steinmetz, Puiu Popoviciu, Dan Adamescu, toți, în presupuse legături cu Serviciul de Informații Externe. Și aici ajungem la esența problemei, dragi prieteni. DICOT a clasat din lipsă de probe și pista de anchetă privind presupusa implicare a șefului seriei Eduard Heldic și a președintelui României Klaus Iohannis în operațiunea Black Cube. Numele acestora au fost de asemenea anonimizat până acum. Păi SRI-ul nu avea cum să fie implicat, oameni buni, pentru că Daniel Dragomir era deja dat afară din SRI pentru acte de corupție pe care SRI-ul le-a sesizat și le-a pus la dispoziția DNA-ului. În perioada respectivă, SRI-ul lucra împreună cu Direcția Națională Anticorupție în baza protocoalelor care au fost desființate ulterior de către Dragnea și făceau anchete penale. Cei care au fost găsiți cu corupție, da, inclusiv împotriva lui Ghiță s-a mișcat DNA-ul, cei care au fost găsiți cu corupție au fost trimiși în judecată. SRI-ul, dacă, să zicem, prin absurd, care avea personaje cu situații dubioase pe care ar vrea să le protejeze, foarte simplu le putea proteja. Nu dădea informația la DNA și nu se întâmpla nimic. N-aveau nevoie să riște enorm, să contracteze firma Black Cube, să vină ei aici. Mai mult decât atât, tot scandalul Black Cube a izbucnit în urma informațiilor provenite de la Serviciul Român de Informații. Deci n-are nicio logică, oameni buni. Singura logică este că Daniel Dragomir a mințit, evident că a mințit că trebuia să-și acopere adevărații finanțatori, și numărul 2 a mințit pentru că el fusese vidanjat de SRI și voia să se răzbune pe șefii din SRI care l-au dat afară pentru alte acte de corupție.
Și a și fost condamnat în acel dosar și a fugit. Este foarte interesant acest aspect. Articolul G4Media nu explică, oameni buni. Dar o să mergeți și mai departe și o să vedeți niște lucruri și mai interesante. Mă uit la contor să văd cât timp am, pentru că am pe hard disk cu telefonului numai 34 de minute mai pot să înregistrez. Și hard disk cu calculatorul e plin. Și nu mai am timp să le transfer. Trebuie să mă duc la emisiunea lui Răzvan Cornețean. Președintele onorific al Black Cube, fostul șef al Mossad, Meir Dragan, ar fi verificat în România informația privind implicarea președintelui României și a șefului SRI și le-ar fi spus șefului Black Cube că se confirmă susținerea lui Dragomir. Dragan a murit însă în martie 2016 și nu mai poate să dea explicații. Se întâmplă. Această pistă a fost dezmințită categoric în cadrul audierilor de la DICO de către directorul civil al SRI Eduard Helvig și de către fostul șef militar al SRI, generalul Florian Coldea. E o calomnie mizerabilă, evident. Clasarea cauzei în ceea ce privește aspecte relevate de numiții Zorela Dan, Udi Levi, pe cum și de către martorii denunțători Ghiță Sebastian și Dan Andronic, raportat la posibilă implicare în proiectul și operațiunea desfășurată pe teritoriul României, după caz, a numit o reprezentanță în instituții publice din România, Serviciul Român de Informații, Serviciul de Informații Externe. E, aici nu sunt informații destule. Și aici eu văd niște legături, oameni buni. Văd niște legături. Țineți minte numele Sabin Borcan. Țineți minte. Deci Borcan, în perioada Black Cube, se ducea la Londra, se întâlnea cu Dan Adamescu, venea în România, se întâlnea noaptea cu Dan Andronic și pe televiziunea lui Ghiță și pe ziarul lui Andronic apăreau informații de la Dan Adamescu. În timp ce Borcan încerca să bage în ziarul România Liberă și eu mă certam cu el în draci chestii pe care le primea de la Dan Andronic. Atenție foarte mare. Andronic și Ghiță având un parteneriat media penal pe care eu l-am dovedit în justiție. Da? Procurorii au atașat la dosar două documente. O ofertă financiară de 6 pagini din martie 2015, numită Volcanic Eruption, și raportul final din iunie 2015 de 51 de pagini, denumit Links, prezentate de șefii Black Cube pentru clientul Dan Adamescu de la Nova Group. E? Vedeți? De ce nu s-au dus mai departe? A? De ce nu s-au dus procurorii DICOD mai departe? De ce? De ce n-a fost audiat Borcan și întrebat, bă băiatule, ce ai făcut tu pentru Adamescu? Ce implicare ai? Ce-i duceai tu lui Dan Andronic? Ce schimbați voi între voi? De ce? Oare de ce? Procurorii nu au găsit însă probe privind implicarea lui Adamescu în operațiunea Tornado a Black Cube din 2016, care făcea obiectul dosarului. Deci în 2015 a fost una anterioară. V-am explicat, în 2016 a fost Tornado compromiterea Laurei Codruța Chiodeși. În 2015 a fost o operațiune prin care Adamescu încerca să găsească argumente, motive, să arate că, domne, el este o victimă a unui dosar penal. Ce este foarte interesant, oameni buni, este că oamenii ăștia, despre Dan Adamescu, a apărut multiple informații că a fost bănuit, că a fost bușculița SIE. Dacă vă uitați în perioada în care DNA-ul a funcționat foarte bine, sunt două lucruri foarte interesante. Unu, dosarele au fost făcute împreună cu Serviciul Român de Informații. După ce a venit nouul director, s-a început vidanjarea lui Ghiță și a altora, de pe vremea lui Ponta, din Serviciul Român de Informații. SRI-ul, dacă voia să-și protejeze oamenii, pur și simplu dădea informații la DNA și la revedere. Nu era nevoie să facă niciun fel de alte lucruri complicate care să expună, să prezinte un risc uriaș. Și dacă vă uitați la dosarele grele ale DNA-ului, după care Chioveși a fost și mazilită, ele vizează pușculițe ale Serviciului Român de Informații Externe, oameni buni, ale SIE. Dan Adamescu bănuit de legături cu SIE. Puiu Popoviciu. Au fost informații în presă. Dar mai este ceva foarte interesant. Țineți minte numele? Borcan. Astea sunt lucruri pe care eu le știu, oameni buni, cu propriile mele simțuri. Nu, asta este mai puternică decât orice. Nu că mi-a declarat un martor. Nu că am văzut. Eu știu lucrurile astea. Că Borcan se ducea la Londra. Și Adamescu avea o putere atât de mare asupra lui, încât m-a dat pe mine afară, prietenul lui de 15 ani, oameni buni. Urma să-mi fie naș la nuntă. Vă dați seama ce e acolo, câți bani sunt acolo, oameni buni, vă dați seama. Bineînțeles, Borcan s-a îmbogățit din chestia asta în câteva luni și a schimbat mașina de la o mașină la mâna a doua, BMW 9X, nu știu cât și așa mai departe. Dar mă rog, astea sunt alte discuții puțin importante. Ce este foarte important, dragi prieteni, mergând un pic mai departe, ăștia s-au dat în gât unii pe alții,
Dan Andronicu l-au dat în gât cu ghiță pe Dan Adamescu, eu vă spun că au fost pe felie și au fost împreună, că altfel nu făcea Orcan toate lucrurile pe care le-a făcut. Jurnalistul, infractorul Dan Andronic, nu știu de ce scrie G4 Media jurnalist, că ăsta este un infractor și un combinator, n-are nicio treabă cu jurnalismul, a făcut denunț la 1 septembrie 2016 și a susținut că ar fost implicați în operațiunea Black Cube oamenii de afaceri Dan Adamescu și Elan Schwarzenberg, iar coordonatorul din România ar fi Daniel Dragomir. A spus că fostul șef SIE, Răzvan Ungureanu, ar fi autorizat misiunea Black Cube la București. Știți cine a fost șeful de cabinet? Cine a fost? Sunt două aspecte foarte, foarte, foarte importante. Mihai Răzvan Ungureanu a încercat la un moment dat să candideze la președinție și a făcut un partid nou. Știți cine s-a ocupat de campania lui electorală pe o firmă și a încasat foarte mulți bani? Este firma care e pe numele nevestei lui, Sabin Borcan. Credeți că e o coincidență? Eu vă spun că nu este o coincidență. Și vă invit să citiți această știre pe care ar fi trebuit să o pună în context. Ar fi trebuit să o pună în context, oameni buni, cei de la G4 Media. Mihai Răzvan Ungureanu a demisionat de la conducerea SIE. Când a demisionat de la conducerea SIE? În 29.9.2016, când a izbucnit scandalul Black Cube. Deci cei de la Black Cube au primit informații de la un serviciu din România, cu siguranță nu era SRI-ul și v-am spus de ce n-avea cum să fie SRI-ul, păi nu putea să fie decât SIE. Domnule, ok, mergeți, faceți ancheta că e cu președintele, e cu SRI și așa mai departe. Dacă era SRI-ul, SRI-ul nu-i prindea pe ăștia. Faptul că este SIE și faptul că-i băgat Borcan și faptul că MRU și-a dat demisia, a fost chemat la Cotroceni și-a dat demisia, ce ne spune, oameni buni? Ce ne spune? De ce nu s-a dus dicotul după ei, oameni buni? De ce nu s-a dus dicotul după ei? O să vă spun teoria mea, dar întâi haideți să vă dau toate informațiile. Eu am explicat toate aceste lucruri în mai multe materiale. Unul dintre ele este cel pe care îl vedeți aici, pe Patreon, în 31 octombrie 2020. Este mama dosarelor penale, afacerea Black Cube și nume grele protejate până acum de Dicot. Am dat mult mai multe informații, informații de context, povestea cu Adamescu, povestea cu Sabin Borcan, deci ceea ce spun acum este o sinteză, oameni buni. Toate sursele și toate informațiile sunt acolo. Președintele Klaus Iohannis a acceptat luni demisia din funcția directorului Serviciului de Informații Externe Mihai Răzvan Ungureanu. Conducerea SIE urmând să fie asigurată de Silviu Predoiu. Știți cine e Silviu Predoiu, oameni buni? A ajuns în partidul lui Ponta. Silviu Predoiu a dat un interviu recent de un putinism și de o rusofilie absolut oribile, oameni buni. Oribile! Mi-au scris oamenii revoltați. Credeți că e o coincidență? Nu este o coincidență, oameni buni. Pentru că pușculițele SIE, împotriva cărora s-a dus DNA și Laura Codruța Chioveși, sunt vechi de pe vremea DIE și au fel și fel de legături cu Rusia. Fel și fel de legături cu afacerile rusești. Nu e o coincidență că ăsta a ajuns în partidul lui Ponta ulterior, oameni buni. Ponta care s-a dus să întâlnească cu Putin la Sochi, ca să înțelegeți despre ce vorbim. Administrația prezidențială a primit la cabinetul președintelui României demisia directorului SIE, domnul Mihai Răzvan Ungureanu. Președintele Klaus Iohannis a acceptat demisia. De ce s-a întâmplat? Au venit ăștia să facă afacerea România, brusc a apărut comunicat de presă că cu sprijinul SRI, parchetul a început ancheta împotriva ăstora de la Black Cube pentru că o spionau pe Laura Codruța Chioveși. Au fost câteva zile de scandal. Laura Codruța Chioveși anterior a făcut o declarație foarte importantă și ăsta iarăși este un argument pe care eu îmi bazez convingerea, opinia și convingerea, da? Dar sunt informații concrete, că aici trebuia găsită soluția, da? Și că e o legătură MRU, Dan Adamescu, catârul cartelului Mafia Media Link cu veriga de legătură între ei, se întâlneau o perioadă aia în draci, oameni buni, în draci se întâlneau, da? Laura Codruța Chioveși, și înainte să-i zbunească scandalul Black Cube, a făcut declarații împotriva lui Serviciului de Informații Externe, că nu oferă niciun fel de suport Direcției Naționale Anticorupție pentru a sprijini lupta anticorupție și pentru a lua urma banilor din Occident, unde se duc ăștia la Monaco și așa mai departe. Și MRU a dat o declarație foarte dubioasă atunci. Izbucnește scandalul, SRI îi dă în gât pe ăștia, ia parchetul, pe ea de la Black Cube care au venit în România să facă ancheta, MRU e chemat la Cotroceni și dă demisia, oameni buni. Își dă demisia și până ziua de astăzi n-a mai auzit nimeni nimic despre el. Nimic, oameni buni. Nimic n-a mai auzit despre el. Dicotul pune Batista pe țambal,
sub Alina Bica, de ce, oameni buni? Pentru că există această mentalitate de pe vremea comunismului, dacă nu e ceva mai grav, o fi ceva mai grav, nu știu, o să vedem, dar un motiv foarte la vedere și o explicație logică până acum, există această mentalitate, domne, să nu se facă de râs instituțiile. Lasă că în umbră noi am rezolvat problema, a plecat MRU, ori mai fi plecat unii despre care nu știm, care au fost pe acolo pe la SIE, pe Ghiță l-am ostracizat, este la Belgrad, Daniel Dragomire, țapii sfârșitor, e condamnat, să nu sufere instituțiile. Așa se rezolva. E modelul tipic comunist de rezolvare a problemei, oameni buni. Da? Când cineva făcea o nebunie într-o instituție, în loc să fie dați în vileac, publicul să afle, domne, a fost un mega rahat în serviciul de informații externe. Ăștia sunt 1, 2, 3, 4, trimiși, băgați la pușcărie. Nu. O rezolvăm așa, pe tăcute, punem Batista pe țambal, trimitem țapii ispășitori, și adevărații autori, oameni buni, scapă de ce? Ca să nu-și piardă instituțiile prestigiu, să nu-și piardă instituțiile credibilitatea, să nu știe cumva poporul că și sub Partidul Comunist se întâmplă ticăloșii și nebunii și corupție și așa mai departe. Da? Eu știu lucrurile astea, oameni buni, de unde știu această mentalitate, pentru că tatăl meu a fost revizor contabil în uzină și se întâmplau multe măgării, multe furăciuni, multe nebunii, multe greșeli sub presiunea îndeplinirii planului. Și întotdeauna când vinovații erau foarte sus, foarte sus la partid, în securitate, întotdeauna se punea Batista pe țambal, era scos vinovat Acaru Păun, cum e acum Daniel Dragomir, și partidul mergea fericit înainte. Și vinovații erau mutați de pe o funcție pe alta. Este foarte interesant, dragi prieteni, că Dicot a pus Batista pe țambal și este foarte, foarte, foarte grav, oameni buni. Este extrem de grav că toate aceste mișcări au fost girate sub înaltul patronaj al președintelui Klaus Iohannis, pe care noi l-am votat, oameni buni, tocmai ca să nu facă chestia asta. De asta l-am votat. Și uitați-vă în ce situație suntem. Perspective destul de sumbre pentru 2024. Mari mafioți au scăpat. Mari ticăloși din servicii care angajau firme de spionaj și plăteau milioane de oameni buni, peste un milion de lire sterline, să o spioneze pe șefa DNA pentru că își făcea datoria. Să găsească instrumente, să o șantajeze, să o termine. Și au reușit să o termine. Numai că ea este procuror european acum, dragi prieteni. Și sper că povestea va fi cu happy end. Să vedeți ce se va întâmpla, că vine peste ei, oameni buni. Încheie aici. Vă rog foarte mult, intrați pe canalul meu de YouTube. Uitați-vă la playlistul Black Cube pentru a vedea și mai multe informații, toate informațiile care stau în spatele acestei sinteze.